îngeri de lumină cu glasul lor curat au spus întâia oară: Hristos a înviat. Din toată omenirea, unor femei sărace s-a dat întâia veste de glorie și pace. Cu ele, firea întreagă, ascuns în locul oftat. Cu îngerii grăiră, Hristos a înviat. Femeile cu teamă se uită în jur deodată, sigilele rupte și piatra răsturnată. Și îngerul le spuse din nou, mai apăsat: de ce vă este teamă? Hristos a înviat. Și ele lasă smirna și vasul cu mireasmă, aleargă în cetate cuprinse de fantasmă, se miră ucenicii. Să fie adevărat? Iar ele strigă într-una: Hristos a înviat. Apostolii în grabă și în firea lor adâncă aleargă în grădină la grota cea din stâncă. Și iată că mormântul e gol. Ce s-a întâmplat? Și îngerii proclamă: Hristos a înviat. Iar undeva în umbră, fugind prin coridoare, cu sulițele rupte în groaza cea mai mare, soldații de la groapă se adună la palat. Îi spun și lui Caiafa: Hristos a înviat. Împiedicați de ciucuri și în grelele patrahire, aleargă marii preoți întorși pe dos în fire. Mânia li se arată în glasul tulburat: auzi ce se vestește? Hristos a înviat. Cu fața în palme, Simon e prins de remușcare. Și în vremea când el plânge, chiar Domnul îi apare. Îl mângâie în tăcere și stă cu el la sfat. Și Petru știe sigur: Hristos a înviat. Iar seara, când se adună, apostolii cu frică și ușile se închise și nu știu ce să zică, deodată, iată Domnul, cu ei ca altădată, și atunci cu toții strigă: Hristos a înviat. Amin. Din mormântul întunecat, azi Hristos a înviat, a înviat, a înviat, lumea iar s-a luminat, a înviat, a înviat, lumea iar s-a luminat. Îngerii din cerul Iisus cântă Domnului Iisus.
să zic că sunt cel mai vârstnic. Nu, mai sunt mai vârstnici în biserică decât mine. Însă mai tineri ca mine nu știu care sunt. Sunt și vârstnic, dar sunt și tânăr în același timp. Și mulțumesc lui Dumnezeu pentru că le duc amândouă. Dumnezeu să mă ajute să, din tinerețea pe care o am, să mă pot dezvolta mai repede și mai mult în toate privințele. Mai ales în slujire. În slujire. Să știți, când am fost la ora de rugăciune, mi se pare că nu prea avem curaj să ne exprimăm bucuria învierii. Să știți, învierea a adus bucurie. Și aduce bucurie tuturor celor care sunt vii pentru Hristos. Și ar trebui fiecare să nu așteptăm, să nu fie goluri între rugăciuni, între mulțumiri. Să răbufnim așa de bucurie. Asta e bucuria învierii. Dacă suntem vii pentru Hristos, vom trăi pentru El. Costel a înființat orchestra și mulțumesc lui Dumnezeu pentru că a aprins un foc. Dar trebuie întreținut. Trebuie întreținut focul acesta și Dumnezeu să-l binecuvinteze, pentru că biserica noastră a avut și orchestră și a avut și cor. Și văd că a început și o grupare corală. Dumnezeu să ne binecuvinteze, să ne aducem darul. Să aducem darul ca drept mulțumire și recunoștință pentru dragostea pe care Dumnezeu ne-o poartă în fiecare zi. Pentru că toți beneficiem de binecuvântările lui Dumnezeu în fiecare zi. Dar parcă mi se pare de multe ori că mai uităm. Și psalmistul spune, suflete, nu uita niciuna din binefacerile Domnului. Doamne, iartă-ne că noi mai uităm. Ia să vedem dacă știți, eu sunt mai vechi, dar am și cântări vechi. Să vedem dacă știți cântarea care o cânt. Dar tot din cântări vechi. Cântările s-au înnoit, văd că multe acum. Însă, eu rămân la cele vechi. Și mulțumesc lui Dumnezeu pentru că ele mă zidesc. Ce cântare? Auziți și susturește. Haideți să o cântăm cu toții. Auziți, Iisus trăiește, din morți a înviat, și cântați de bucurie, a lui încep toți a cânta, Hristos a înviat.
și Dumnezeu să ne ajute ca să trăim și să vadă și alții că trăim. Dumnezeu să ne ajute ca să fim mărturii vii înaintea oamenilor care nu cunosc pe Dumnezeu. Oamenii au nevoie de modele, să știți. Modelul nostru e Domnul Iisus. Dar Domnul Iisus a spus, voi sunteți sarea și lumina lumii. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Amin. Amin. Când zorii mai dormeau, am întrebat de tine, Domnul meu. Te-am căutat și taină la mormânt, căci erai tot ce-aveam pe acest pământ. Mormântul gol mi-a spus că tu ești viu, dar unde ești, am vrut acum să știu. Asta am aflat și întreagă viața mea îți aparține în veci de veci, e mâna ta. Când pașii tăi alături am simțit și vocea ta, Marie, mi-a șoptit. Am părăsit întreg necazul greu, căci te-am găsit, rabunii, Domnul meu. Mormântul gol mi-a spus că tu ești viu, dar unde ești, am vrut atunci să știu. Asta am aflat și întreagă viața mea îți aparține în veci de veci, e mâna ta. Noi așteptăm minunea slăvitei învieri, o altă împărăție cu alte primăveri. Când ingerul dezmoală și negurul de tăciune va răsări în lumina dumbrărilor. Așa cum la începuturi stăpânul creator a pus totul în mișcare, în zbor amețitor, vârtejuri orbitoare de stele în sclipire, când a rostit porunca să fie deci lumină. Așa cum electronii i-a strâns ca dintr-un prund, i-a frământat în palme, în bulgăre rotund și a zvârlit în spații pe căi scânteietoare, legând pământul nostru cu funia de soare. Așa, într-o clipită, întregul univers va fi strâns ca mantaua și totul va fi șters. Iar Dumnezeu va naște o lume ideală, o lume nouă din altă plămădeală, un cer de constelații și galaxii de vis și undeva pământul cel nou de paradis. Din lumea cea pustie și veche se va naște un univers în care păcat nu vom cunoaște. Atunci, cei care astăzi au stat lângă Hristos primi vor răsplătirea în cerul glorios. Și va începe nunta, ospăți și sărbătoare, în sfânta împărăție de slăvi nepieritoare. Amin. Amin. Cântarea mea e numai despre Iisus, ce lanțul morții rece a sfărâmat. Cu bucurie cântă întreg pământul și aduce slavă celui înviat. Tresaltă cerul în cor sublim, e sărbătoare
Nu pot să nu citesc ceea ce Evanghelistul Ioan ne arată cum s-a arătat Domnul Iisus Mariei. Dar Maria ședea afară lângă mormânt și plângea. Pe când plângea, s-a plecat să se uite în mormânt. Și a văzut doi îngeri în alb, șezând în locul unde îi fusese culcat trupul lui Iisus. Unul la cap și altul la picioare. Femeie, i-au zis ei, pentru ce plângi? Ea le-a răspuns, pentru că au luat pe Domnul meu și nu știu unde l-au pus. După ce a zis aceste vorbe, s-a întors și a văzut pe Iisus, stând acolo în picioare, dar nu știa că este Iisus. Femeie, i-a zis Iisus, de ce plângi? Pe cine cauți? Ea a crezut că-i grădinarul și i-a zis, Domnule, dacă l-ai luat, spune-mi unde l-ai pus și mă voi duce să-l iau. Iisus i-a zis, Marie. Ea s-a întors și i-a spus în evreiește Rabuni, adică învățătorule. Nu mă ținea, i-a zis Iisus, căci încă nu m-am suit la Tatăl meu. Și du-te la frații mei și spune-le că mă sui la Tatăl meu și la Tatăl vostru, la Dumnezeul meu și Dumnezeul vostru. Când m-a chemat pe nume și m-a privit în față și parcă încet, cu mâna pe frunte m-a atins, au năvălit prin mine șuvoaiele de viață și bucuria păcii cu totul m-a cuprins. Părea că în înduirea de raze fermecate vedeam o scară lungă din cer până la mormânt. Și undeva pe aproape au coborât deodată toți îngerii măririi aici pe pământ. Veneau să-i pregătească pe o rază de lumină alee sclipitoare spre întinse înălțimi. Se
aranjau în șiruri deasupra de grădină arhanghelii puterii și sfinții heruvimi. Dar Domnul, printre cetini, mă căuta pe mine, te căuta pe tine, să-mi spună: o Marie, nu plânge în zadar, Rabunic, tu ești Doamne. Marie, nu mă ține, căci n-am ajuns la Tatăl pe-al gloriei hotar. Când m-a chemat pe nume, eram printre morminte, cu ochii plini de lacrimi și sufletul întristat. Azi, inima-mi tresaltă cu cetele preasfinte și cânt de fericire. Hristos a înviat. Amin. Eu știu că Domnul meu trăiește și pe pământ de pline iar, eternă viață-mi dăruiește și mâna Lui te lasă har. Eu știu că Domnul meu trăiește și pe pământ de pline iar, de viață-mi veci-mi dăruiește cu mâna Lui te lasă har. Eu știu că tot ce e promite, orice cuvânt se va împlini. Și dacă moartea mă cuprinde, îl voi vedea în veșnicii. Eu știu că Domnul meu trăiește și pe pământ de pline iar, de viață veci-mi dăruiește cu mâna Lui te lasă har. Eu știu că El îmi pregătește o casă în cer, în țara sa. Ce sărbătoare minunată când Domnul se va arăta. Eu știu că Domnul meu trăiește și pe pământ de mine iar, de viață veci-mi dăruiește cu mâna Lui te lasă har. Dați o veste bună, vestiți lumini întregi, Iisus Hristos trăiește, din morți a înviat. Iisus e viu, El dintre morți a înviat. Iisus e viu, pe tronul păcii s-a înălțat. Dați vestiți menirea, ne răscumpărător, El a înviat, trăiește, El e biruitor. Iisus e viu, El dintre morți a înviat.